Bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Am mai făcut niște episoade, dar au ieșit super slab. Și ăla a fost pe alt cont de Brawl Stars mai mare, dar momentan o să mă joc pe ăsta. Și vreau să vă spun să dați like și să vă abonați. Și apăsați pe clopoțel, că așa vă dă notificare de fiecare când facem noi episod, ok? Bun. Să nu uitați că 19 zile o să facem ceva genul pariu, că o să fac 5.000 de trofei și o să stăm toate Brawl Box-urile și de la Trophy Road și de la Brawl Pass. O să stăm toate, începând de la big-ul ăsta. Bun, hai să începem. Încerc cu Colt aici, că... Hai, dă-i drumul, ca misiune. Bun. Și nu uitați, dacă doriți, puteți să vă abonați, să facem mai repede 1000 de abonați, ca să putem face primul nostru live și primul meu live. Și pe live-ul ăla o să-mi arăt fața la 1000 de abonați. Și cred că o să fie super fain. Și dacă doriți, puteți să-mi trimiteți pe Insta mesaj cu contul vostru, ca să facem opening. Să aveți nu contează câte Brawl Box-uri aveți. Contează. Dar trimiteți pe Insta, nu pe chat. Să arăt minim 10 Brawl Box-uri. Nu contează că trebuie să arăt. Îmi trimiteți pe Insta la Tero Răzvan. Avem super puține abonați, că nu ne promovăm deloc Instagram-ul. Dar acum o să ne promovăm. Să vă dați și follow, ok? La Tero Răzvan. E contul lui și fac live, fac episoade tot pe contul lui. Facem ceva gen amândoi pe contul unui singur cont. Și dacă doriți, puteți să scrieți în chat. Trebuie neapărat pe live să puteți dona sau și pe episoade puteți dona. Că nu sigur, nu știu. De asta zic că dacă așa puteți să donați pentru un laptop, ca să facem mai multe episoade. Ok? Că trebuie să fac kill-uri, am misiunea asta. Cred că nu am fost atent. Ba da, kill-uri. Deci, bun, hai să începem. Bun. Hai, trebuie să facem 5.000 de trofei în 19 zile. Adică 3.300 de trofei în 19 zile. Deci trebuie să mă juc alea ca obsedatul. Eu nu prea mă joc de fel mult Brawl Stars. Pentru că nu prea mă atrage. La început era, wow, Brawl Stars e super fain, dar acum au început, deveni pe aia toxic. Când te joci și tu fain, vrei să faci trofei, dai pistonul care stă în puș, în iarbă, zic. Repede. Bravo! Uite, e 7-3. Nu, avem unul. Era bun cu Dynamite. Bă, era bun cu ăsta. Asta este. Bine, cred că nu l-am pe Dynamite. Și mi-e ciudă. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Ca să facem 1000 de trofei la mine, 1000 de abonați. Ok? Să scrieți și în comentarii dacă pot dona doar pe live sau și pe episoade. Vai, netul ăsta te omoară. Ok? Dacă puteți dona și pe episoade, nu doar pe live, să scrieți în chat. Eu nu știu. Când am făcut site-ul ăla de donații, dacă doriți puteți dona, ca să cumpărăm laptop pentru ca să facem mai multe episoade, mai faine, cu mai multe jocuri. Și dacă cumpărăm acel laptop, ne postăm CSGO și Minecraft dacă vreți. Sau multe alte jocuri care le scrieți voi în comentarii. Și dacă doriți, puteți să-mi recomandați niște jocuri telefon. Bă, dar ne pot să te omoară și așa tare. Sper să vadă clar la YouTube. Bun. Și nu uitați că facem live zilnic pe Omolet Arcada. E o aplicație care mi se aduc ajută cu câteva niște jocuri, eu cu fratele meu niște jocuri. Și
am început să facem live. Puteți intra și în clubul meu, abonații. Sunt doar 3 membri. Eu, Flaviu și Tibi. Poate, dacă intrați și voi, facem 100. Și atunci să vă dăm invite la friend. Ok? Nu uitați să intrați în club. Și limit, nu este, poți să ai 0 trofei, poți intra în clan. Nu trebuie să ai 10.000 ca să poți intra. Sper să vă placă episodul. Am căutat de aplicații de filmat. Dacă doresc pot face și cum se numea, că am uitat, un tutorial cum să, una din cele mai bune aplicații de filmat, care mi se par mie bune. Poate nu, dar așa mi se par mie bune. Sau de făcut live, nu contează. Vai, dar e toată mare, nu e așa rău. 22 la 22, bun. Bun. Nu vreau să fie un episod lung, vreau să fac minim de 10 minute. Că nu vreau să vă iau mult timp. Stai, ce iau aici? Ah, Big la mine. Balbox. Nu se cresc pe dacă am mulți bani, măcar se cresc. Nu uitați că dacă doriți puteți să-mi dați și contul voastră ca să facem opening. Trimite-l pe Insta, trimiteți-l pe Tero Răzvan. Dacă așa dați și follow. Ok? Bun, hai. Mai dau, cred că vreo 2-3 meciuri. 3 meciuri cred că mai dau. Sau 2, nu știu, nu știu. Dacă scrieți și comentarii dacă poți dona pe episoade sau doar pe live. Că nu am întrebat asta. Doar pe live sau doar... Putem face tutoriale, spuneți voi din joc să fac tutorial de ceva, nu contează, de orice. Tutorial cum să instalezi Zola, tutorial cum să joci, sau de astea te provoc să nu râzi, te provoc să nu zici iac, te provoc să nu întorci fața, bla bla. Chestia, da. Deci bun, nu uitați să dați și like și să vă abonați. Ca să facem primul live. Bun, da de mult. Nu mă duc. Hai, ți-am bun, hai. Da, cred că nu mai dau meciul ăsta și încă unul și închid episodul. Dacă așa pot să mai postez un episod pe la vreo... Ce? Cred că pe la vreo 5-6, nu știu. Acolo cred că să mai postez un episod, dar nu știu dacă la vreo 5-6 o fac un episod când vorbesc. Nu știu. Scrieți voi acum în comentarii dacă vreți să fac episodul ăla că să vorbesc sau să nu vorbesc pe episodul ăla. Scrieți voi în chat, ok? În comentarii. Să știți că o să ne arătăm față la 1000 de abonați pe primul live. Adică poți să faci live când ai 1000 de abonați. Deci nu uitați să dați subscribe. Ca să facem 1000 de abonați. Și like. Să scrieți, nu, sau lasă. Nu, pierdem. 53 la 47. O mare bun, bravo. Să scrieți literă cu literă, fără să fiți întrerupți, blogul vostru preferat. Al meu este blog. Să scrieți literă cu literă, fără să fiți întrerupți în comentarii, ok? Mă dăm meciul ăsta și încă și închid episodul. Bun. Să știți că nu iau nimic până să termin astea 19 zile. Și în astea 19 zile trebuie să fac și 5.000 trofee. Ca să avem minim un megabox la Trophy Road. Să nu avem tocmai numai Brawl Box-uri și biguri.
la final, sau o să vă zic eu la final episodului încă ceva. După meciul ăsta, o să vă zic. O să vă zic. Bun. Avem live, suntem la episodul ăsta e de 10 minute și 20 de secunde. Bun. Vai, Rico, ce ai făcut? Tu nu știi că bătaia doare? Ei, acum am fost și eu. Întâi, nu așa de mult dă. Deci nu dați și follow pe Tero Răzvan pe Insta, ok? Nu uitați, dați follow. Aici Morica. Să scrieți în comentarii cei care vor. Sper că au unul care vrea să scrie în comentarii dacă poți dona doar pe live și sau pe episod. Poți dona și pe episod, dar și pe live sau doar pe live. Să scrieți în comentarii, ok? Să vă și abonați. Ca să facem primul live la 1000 de trofei. Că tocmai atunci, la 1000 de trofei, 1000 de abonați. Că numai atunci poți face live. Că atunci o să-mi arăt și fața. Să dați și like, să ne urmăriți și pe Insta, ok? Meciul ăsta se termină, sunt live din 11 minute. Ce-am crezut că mor aici. 50 de minute, 50 de secunde. Scrieți-vă în comentarii dacă încurcați minutele cu secundele. Eu așa zic mereu. Mai sunt 50 de minute, mai sunt 50 de minute. De fapt sunt secunde. Parcă așa mă încurc. Vai, am crezut că zic că m-am ultimata. Că mai fi de 10 minute. Nu. Mă dau mai cu ultimata. Nu, zic că nu morim. Zic că nu mor. 5-4, vai. Un hit să mai dai Jesse. Nu, am pierdut, clar. Am pierdut, nu. Bun, deci cam atâta. Stai întâi să iau gemurile. Iau gemurile, bani și powerpoint-urile și token-urile dacă sunt la ăsta. Iau toate în afară de box-urile, atâta. Ok? Bun. Nu uitați să vă abonați și să dați like. Pa, eu am fost Tero Răzvan.